Vă invit să urmăriți cursa asta din Polonia spre România și avem 789 de kilometri, 13 ore și 13 minute. Până aici suntem în grafic. Hai să închidem ușile. Nu ajung într-un program de 10 ore de condus până în satul mare. Ce frumos i-a pus în partea asta, nu? Așa cu cerul un pic roșiatic. Și apropo de ei, v-am spus vreodată că era să fiu editorul lor. Păi am prins niște mașini mici în față de mereau cu 40-50, chiar și pe limită de 70, nu depășeau mai mult de 50. N-am înțeles ce-au făcut ăia acolo, m-am uitat în oglindă după ei, a fost un accident, s-a lovit, unul s-a urcat pe mașină. Așa că trebuie să fiu atent aici să nu mai greșesc și să o iau pe drumul cel bun. Mi-au stricat tot somnul situația asta. Am 4 ore și 17 minute conduse și la 4 ore și 15 minute te atenționează timpul. Uite un motociclist, ce face ea ca pic, ca minte. Da, verde, ne încadrăm așa să fie bine și pe stânga și pe dreapta și cu viteză mică aici pe cântar. Vreau să mă uit câte kilograme avem. Aici să controlau pașapoartele mai de mult. Poliția de frontieră vă dorește călătorii plăcute în spațiul Schengen. Mulțumim frumos, Poliția de frontieră. Foarte frumos din partea ta, nu mă așteptam. Vă salut, oameni minunați! Dacă tot v-a fost așa de dor de videoclipurile mele de la camion, astăzi vă invit să urmăriți acest videoclip. Mă aflu în Polonia, e vineri, data de 26 iunie, ora 7 și ceva, mai am un pic și mi-asă pauza de 9 ore. Dimineața am descărcat aici în Polonia la vreo 50 de kilometri, după care am venit aici în curte la mașini de spălat la Beko, am impresia, și am făcut pauza de 9 ore. Adică mai am un pic, jumătate de oră să-mi iasă pauza. M-a sunat mai înainte de la birou și m-a întrebat dacă mi-a ieșit pauza, că m-a mai sunat odată pe la ora 2 și am zis că fac pauza de 9 ore, așa că acum m-a sunat să mă întrebe dacă mi-e gata pauza. Am zis că mi-e gata pauza, deși mai am jumătate de oră, dar până ce să mai învârși ei pe acolo în depozit, până mai pregătesc marfa, îmi trece și mie jumătate de oră, o să pornesc camionul din timp să fac un pic de aer, îmi deschid programul și vă invit să urmăriți cursa asta din Polonia spre România și cred că o să mă duc și în București să descarc tot eu marfa asta. O să conduc 10 ore noaptea asta, o să facem o pauză, dar n-ajung într-un program de 10 ore de aici din Polonia până în satul mare, așa că o să mai fac o pauză de 9 ore, cred. Și abia mâine seară o să ajung cândva spre casă. Hai să băgăm împreună la rampă și sper să mă încarce foarte repede, să pornesc cât mai repede spre casă. Vizionare plăcută! A fost o zi foarte călduroasă astăzi aici în Polonia, m-am topit aici de cald, deși am făcut pauză de 9 ore, acum am 8 ore și 30 de minute, mai stau jumătate de oră și după aia bag repede la rampă. Nu am putut să dorm, chiar dacă am stat în pat întins, am încercat de câteva ori să adorm, odată cred că am ațipit, dar a fost cald, a mai intrat ceva muscă aici, acum am stat așa cu ușa deschisă să intre un pic de aer, să se facă un pic de curent. N-am reușit să adorm, n-am reușit să mă odihnesc. Tare nașpa s-au legat lucrurile săptămâna asta, nu s-au legat așa bine cursele în mod special pentru mine, dar eu mă bucur că am venit aici în Polonia, mă bucur că sunt aici. A fost doar o săptămână obositoare, mai bine zis. Și acum, duminică sau luni, iar o să mă duc spre București, deși abia mâine seară, sâmbătă seară, o să ajung spre satul mare. Da, asta este. Hai să punem GPS-ul împreună și până atunci mai trece un pic timpul și putem să băgăm la rampă, să pornesc camionul să fac aer. Tocmai asta aerul din alt camion. Nu, cred că vedeți, așa. Pun locații favorite. Pun garaj satul mare. Dau start. Și acum pun punctele intermediare care vreau să le pun. Orlen 94 aici la benzinărie, să mă ducă pe naționalul ăsta. Punct intermediar. O să vă arăt după aia de ce punem punctele alea intermediare. Scavina, dar nu pun fix acolo. O să pun pe marginea asta de autostradă. Când puneți GPS-ul, să aveți grijă să nu puneți pe partea asta la altă. Asta e sensul de mers în sus. Eu vreau pe partea asta să cobor în jos. Trebuie să fiți atenți că după aia aici la intersecția asta vă deviază și vă pune pe banda cealaltă, știi? Punct intermediar, start. Locații favorite, o să pun la căruță, să mă ducă pe acolo pe scurtătură. Vă explic imediat toate punctele intermediare. Acum parcare real lângă Presov, să trec pe aici, ok, și cred că mai pot pune așa un punct intermediar, cobor pe aici pe la Mișcolț.
Eu deja am învățat traseul ăsta, nu, dar vă explic acum care e situația. Selectare, punct intermediar, start. Și acum, după ce am pus locațiile alea favorite, dau un pic înapoi să văd. GPS-ul e Navitrack T9X. Ok, și noi suntem aici, trecem pe lângă Cestocova și am pus aici punct intermediar să mă aducă pe naționalul ăsta 94 pe la benzinăria aia Orlen, să nu mă aducă pe aici pe jos pe la autostradă. Următorul punct intermediar l-am pus aici lângă Scavina ca să nu mă aducă pe aici pe sus. Rareș mi-a zis să coborâm întotdeauna pe aici, ca aici să circulă. Avem următorul punct intermediar aici de la Iaslo spre Ducla, ca să nu merem pe aici roată. E o scurtătură. Aici am pus parcarea aia rea lângă Presov. Aici la Cosice trebuie să pun și aici un punct intermediar, că vrea să mă ducă prin oraș. Eu trebuie să iau pe aici pe autostradă. Și atunci locații favorite, parcare Cosice, cred că am salvat. Cosice, parcare mare. Și atunci știu că mă duce pe unde trebuie. Acum arată bine aici lângă Cosice, nu mă mai duce pe drumul ăla, mă duce pe autostradă pe unde vreau eu. O singură chestie aici lângă Cosice întotdeauna ne arată să ieșim un pic pe un drum și să ne întoarcem înapoi, că aici e mai nouă autostrada și mi-o zis și Rareș că așa i-a arătat pe GPS-ul lui. Dar noi mergem tot drept înainte acum, bineînțeles ne uităm când vrea să ne scoată undeva unde vrea să ne scoată. Coborâm în jos spre Mișcolț, aici am pus punctul intermediar să venim pe autostradă, pe M3, Niregi, Hozo și ajungem la satul mare. Și avem 789 de kilometri, 13 ore și 13 minute. O să scadă puțin timpul, probabil, mai ales că o să conduc noaptea, dar avem un drum lung de parcurs. Nu e greu de pus GPS-ul, mai ales după ce te înveți cu locațiile, cu traseul, că acum este când să mai fac unele trasee, le mai înveți. Mai trebuie să stau 20 de minute să-mi iasă pauza. Sper să nu mă suni ăștia repede. Hei, ai zis că bagi la rampă sau să bage pe altcineva la rampa aia. Dar nu cred. Întotdeauna după ce am pus traseul, mai verificăm o dată. Cum am văzut acolo la Cosice că nu mă duce bine, că vrea să mă ducă prin oraș. Eu poate conduc, nu sunt atent că n-am pus bine GPS-ul și mă iau după GPS, că știu că l-am setat eu înainte, dar nu l-am verificat. Și atunci mă duc și mă trezesc în mijlocul orașului și eu n-am ce căuta acolo. De aia, după ce ai setat GPS-ul, revii la traseu, te uiți în mare parte pe unde te duce, nu-ți convine ceva, pui un punct intermediar și totul se rezolvă. Hai că pregătesc camera să băgăm la rampă și imediat pornesc camionul să fac aer, abia aștept să pornesc de aici. Și tricoul ăsta așa de bine mă încălzește de numai. Dar l-am luat acum că aici în curte la ei trebuie să umblăm cu bocanci de fier cu vârf de la metalic în față și cu vestă reflectorizantă pe noi. Am să nu-mi iau și tricou și vestă sau numai vesta aia pe mine, că aia e tare nașpa, mai bine am luat tricou și o să stau în tricou. Trebuie să mă duc și acolo înăuntru un depozit să-i ajut să lege marfa. Ei știu cum trebuie încărcat, ei știu cum trebuie să legăm marfa, eu doar îi ajut și o să vedeți la sfârșit când scot de la rampă. Gata, s-au făcut 9 ore și 1 minut. Hai să băgăm, cred că mă așteaptă oamenii aia deja de numai. Dar n-am ce să fac. Rampa mea e goală, nu s-o băga nimeni înainte, deci e semn bun. Las pe băiatul ăsta să se aranjeze. Sper că e marfa pregătită acolo, să nu mă bage în rampă și după aia să mai aștept 2 ore până aduc ei marfa, că odată am împățit așa. Văd marfa aia acolo.
Mă îndrept chiar un pic. Să nu ating cu partea din dreapta. Mă duc să scot bările alea și să ridic un pic. Hai că las o dată așa, mă uit cum îi și apoi după aia mai ridicăm dacă trebuie. Trebuie să las și liftanta jos. Ca să văd că stă pe toate roțile cum stă, știi? Mă duc să verific. Pun și o cală din asta la roț. Că știu că e greu utilajul ăla cu care încarcă. Perfect, mă duc înăuntru la încărcat. Punem pe ciocanele. 8 și 40 de minute, 7 și 40. Gata, s-a terminat încărcarea. Am încărcat destul de repede filipinezul. Chiar am povestit un pic cu el, un băiat de treabă. Să pun să egalizeze. Și acum trebuie să pun bările. Trebuie să pun una acolo sus. Pun și două cartoane din astea ca să nu se murdărească, să nu se deterioreze ceva, protejează mai bine cartoanele astea. Aici unde pun bările. Una acolo, una pe partea asta la altă. O să pun și bara asta aici mai jos, că ce e sigur e sigur. Gata, totul e în regulă. Oh, acoperișul. Până aici suntem în grafic. Hai să închidem ușile, Dar prima dată să fac o poză. Puteam pune un pic mai sus bara asta. Da, cred că nu-i problemă nici așa. Aduc și ușa asta la altă că se echilibrează mai bine. Acoperișul. Gata, mai trebuie să pun cablu vamal. Vreau să mă duc la birou să-mi dea documentele și gata, pot porni spre România. Acum aș dormi. Toată ziua n-am putut dormi de căldură, de soare. No, dar acum când s-a răcorit un pic, ar merge un somn. Trebuie să recunosc prima dată când am venit aici la firmă, nu mi-a plăcut sau tot timpul am avut ceva probleme când am venit aici la firma asta. Dar de data asta, na, o mers treaba binișor. Dacă te încarcă la timp când e programare, atunci chiar merge bine treaba. Abia aștept să dau jos tricoul ăsta de pe mine, să-mi iau un tricou de bumbac care e mai comod. Gata, am sigilat, adică am pus cablu vamal,
Aici o să vină sigiliu, dar mă duc la birou după documente. Trebuie să mă spăl un pic pe mână că m-am urdărit. Și pornim la drum. Sunteți gata de un drum Polonia Satu Mare? Gata, am ieșit de la ei din firmă. Aici, chiar lângă fabrică, îi autostrada, mor pe autostradă și mă duc încet încolo spre Slovacia. Bine, cred că ne mai prinde o pauză de 45 de minute aici în Polonia. Dar acum am program întreg de condus. Am condus 6 minute până acum cât am mișcat pe la ei prin firmă. Marfa e ok, totul e în regulă, mi-am luat și o cafea. Mai am 3 clătite făcute de alaltăieri de când am venit la drum. O să mănânc, cred că, clătitele alea. Astăzi o singură dată am mâncat niște mazăre cu carne, pe la amiază, cam așa. Și apoi un pic mi-e foame, dar mănânc clătitele alea cele mai am și apoi asta este. M-am încărcat destul de ok. Când m-a sunat a doua oră dacă mi-a ieșit pauza și am zis că da, mai aveam încă vreo 40 de minute, 30-40 de minute, ceva de genul. Și după aia m-am dus, după aia am mutat camionul și m-am dus acolo la rampă, dar când am ajuns acolo la rampă, cred că am mai stat aproximativ o oră până ce o pregătit ei toată marfa. Era ceva marfa acolo, dar atunci mi-aducea marfa. După care, când s-a dat drumul la încărcare, într-o oră jumate maxim, a fost gata. Cu legat, marfa cu ce trăbă. O mers chiar ok de data asta. Acum mă așteaptă iarăși o noapte de condus. Tot am condus acum noaptea săptămâna asta. Acum se pare că mai avem o noapte. Dar important e să ajungem cu bine acasă. Nu ajung într-un program de 10 ore de condus până în Satu Mare, așa că, nu știu, pe undeva prin Ungaria o să mai fac mâine dimineață o pauză de 9 ore. La noapte dorm o oră jumate, 2, liniștit am timp să dorm. Dacă o să fiu foarte obosit, dacă mă simt ok, stau doar așa un 45 o oră și mă duc mai departe. Vedem cum o să fie. Dar am timp să mă și odihnesc un pic dacă e cazul. Dacă o să fiu prea obosit. Adevărul e că săptămâna asta chiar mi s-a adunat mult oboseală. Ora 10 fără 2 minute și vedeți că încă e lumină afară. Așa de mult îmi place lucrul ăsta de numai. Ți-e mai mare dragul să conduci așa mai tot timpul pe lumină. Și dimineața pe la 4 și ceva, jumate, 5, deja oricum o să fie lumină afară. Fix aici ai autostrada, lângă fabrică, lângă locul unde am încărcat. Ce frumos i-a pus în partea asta, nu? Așa cu cerul un pic roșiatic, senin, drăguț. Cu marfa asta trebuie să avem un pic și de grijă să nu o răsturnăm, să nu o deplasăm de la loc. Sunt mai fragile mașinile astea de spălat, dar în principiu stau bine. Acum dacă nu bruschezi cumva mașina și faci vreo prostie, dar în rest e ok. Mă bucur un pic de drum, mă relaxez și Doamne ajută să fie un drum bun. Acum urc pe autostradă și pilot automat. Am ajuns în apropiere de Cracovia, chiar aici în partea dreaptă e aeroportul și îmi place când trec pe aici să mă uit la avioanele care sunt pe aici până în aeroport sau care aterizează, care decolează. E fain să le vezi, îmi place. Aici în partea dreaptă este un simulator de la de zbor, să vede așa un bot de avion și cred că acolo învață viitorii piloți să piloteze. Am venit tare bine până aici, 2 ore și 27 de minute am condus, e ora 1 și 17 minute în România, aici e 12 și 17 minute. A fost chiar ok. Am pus niște episoade din Hai Hui să meargă așa pe fundal, sunt youtuberii mei preferați, cred că de la ei am și moștenit, de la ei am prins gustul ăsta a călătoritului și îmi place foarte mult să mă uit la ei. Și acum ei fac traseul ăla Panamericana cu o mașină de teren 4x4 cu cort deasupra pe mașină, toate lucrurile pe acolo prin portbagaj pe bancheta din spate. Destul de greu, zic eu așa, cu cort pe mașină. Mie mi se pare că dubița îi lux pe lângă mașină și cort deasupra pe mașină, știi? Trebuie să-l strângi, să-l aduni, să... mai nașpa un pic cu spațiu acolo.
Dar, na, vizitează Panamericana, fac tot traseul ăla și vor să stea vreo 2 luni acolo în mașină, e super fain, văd o grămadă de locuri frumoase și trăiesc tare frumos oamenii ăia, îi ador din suflet. Și apropo de ei, v-am spus vreodată că era să fiu editorul lor. Era o vreme în care se gândeau să-și ia editor, să le facă videoclipurile și mi-au scris că îs prima lor opțiune și m-am bucurat destul de mult. Adică, na, le-am mai scris eu lor mesaje, ei mi-au răspuns și am mai povestit așa cu ei din când în când. Și când o zis să mă pregătesc, că se gândesc peste câteva luni să își ia editor și că-s prima lor variantă, mi-a crescut inima de bucurie. Chiar ar fi meritat să învăț să editez super fain videoclipurile doar de dragul de a lucra pentru ei sau să călătoresc odată cu ei sau prin ei sau să fac parte din proiectul lor, mai bine zis. Ar fi fost tare mișto. Dar pe urmă s-au răzgândit și nu și-au mai luat editor și ei își fac videoclipurile. Acum cred că mai colaborează cu cineva care le face reels-uri și chestii din astea, îi mai ajută cineva aici colo, dar videoclipurile ei și le editează așa cum își doresc ei, dar vă dați seama ce șmecher ar fi fost să lucrez cu ei și să le fac videoclipurile. Bineînțeles, le-aș fi făcut în stilul lor pentru că m-ar fi învățat ei cum să fac în stilul lor. Dar îmi place să mă uit la ei, îi ador și sper că într-o zi să filmez un videoclip cu ei. Revenind la oile noastre, acum am 2 ore și 31 de minute conduse, peste 2 ore trebuie să fac o pauză de 45 de minute. Asta o să fie provocarea noastră pentru că trebuie să găsim parcare și cum o să fie miezul nopții, o să fie destul de dificil. Dar undeva tot găsim noi o parcare rapidă de un 45, o oră maxim așa să și dorm un pic. Vedem mai încolo ce parcări găsim și o să fie bine. Am aproape 3 ore conduse, 2 ore și 58 de minute și am să fac o încercare să văd dacă găsesc parcare aici, în parcarea asta, dacă găsesc un loc de fapt în parcare. În parcarea trecută, dacă m-aș fi băgat, aș fi avut un loc. Am văzut așa din mers, dar nu m-am băgat și acum am zis, hai să mă bag acum, am 3 ore, restul de timp îl împart în 2 și apoi o să fie bine. Facem o încercare, dacă nu găsim, nu-i stres, că mai am încă o oră jumate timp de condus, dar dacă găsesc, Doamne ajută să fie primit. Să vedem care îi situația. Am vrut să vă mai zic ceva, dar nu mai țin minte ce. Am uitat, am o vârstă. Pe aici cred că trebuie să mă bag. Am loc aici lângă băieții ăștia. Aici e locul meu de parcare toti, fără să stau pe gânduri. Mă dau numai jos să văd colțul de la remorcă cum îi, dar dacă e ok rămân aici, hai să vedem. Cred că o să fie ok, nu colțul ăsta îmi fac eu griji. Colțul ăsta la alt, dar e la fix. Perfect în cap aici. Hai acolo în față e benzinăria și pe aici este loc să treacă și cu un avion. Totodată, numai bine am verificat o tură și remorca. No, perfect. Hai că mi-au telefonul și mă duc până acolo în benzinărie să văd dacă găsesc strugurină. Am fost la magazin, deci n-aveți idee ce tare mă bucur că am găsit Nivea din asta. Strugurină, strugurel, nu știu cum îi ziceți voi, noi strugurină îi zicem în satul mare. V-am zis și în episodul trecut, cred că de când eram în armată m-am obișnuit cu ea și fără ea așa de nașpa am simt buzele, parcă mă ustură, nu sunt deloc confortabil. Încă atunci când eram în armată și vreau să mă dau, simțeam nevoia, parcă mă dădeam așa de ascuns, să nu mă vadă cineva, zici că ce mi-ar fi zis cineva. După aia am văzut că mai mulți colegi foloseau că aveau probleme cu buzele, că li se crăpau sau ceva de genul. Acum mă bucur nespus că am găsit strugurina asta, că mamă cât i-am simțit lipsa cu 2 zile. Sănătate curată, deci mă bucur nespus. Nu mai pierd vremea, mi-am pus ceasul să sune înainte să mă duc la benzinărie, o oră mi-am propus să stau aici fix o oră. Cât e acum, cât timp mi-a mai rămas? 51 de minute, da, de-a țipesc măcar jumătate de oră și măcar atâta să mă odihnesc. Acum asta aici pe drumul ăsta unde în iarnă era zăpadă foarte mare și era drumul viscolit pe aici, că e așa un pic mai în deal.
și să circulă destul de ok. Am avut doar o porțiune unde am prins niște mașini mici în față de mereau cu 40-50, chiar și pe limită de 70, nu depășeau mai mult de 50. Acolo a fost un pic destul de nașpa, dar aici se circulă bine și am vrut să vă povestesc că deja se luminează afară. Era ora 2 și 30 și ceva de minute când am văzut prima dată că se luminează afară. Eram lângă orașul Tarnov și am zis, bă, poate e lumina de la oraș, știi, deasupra orașului era așa, mi se părea că se deschide cerul și zic, poate e lumina de la oraș. Dar după aia, cum am îndepărtat de oraș, am văzut că tot mai tare se deschide cerul și la 2 și 40 ceva de minute, 2 și 50 de minute, deja era foarte deschis cerul. În partea stângă, unde răsare soarele, chiar se vede lumină foarte mare. Și mă surprinde că s-a luminat atât de repede. La ora 2 și 30 de minute deja să se lumineze afară, mi se părea super ciudat. Acum deja e 3:30 aici în Polonia. În față vedeți că e destul de multă lumină. Așa e cu faza scurtă. Băiatul ăsta ce vine cu faza lungă, cred. Dar în partea stângă e lumină foarte mare. Foarte ciudat să se lumineze atât de repede. Bine, mie îmi place, dar m-a surprins cât de repede s-a luminat. Și n-am văzut nicio căprioară, frate. Unde-s căprioarele? De fiecare dată când veneam în Polonia vedeam 100-200 de căprioare lejer. Acum n-am văzut nicio căprioară. Nu știu pe unde îs, ori n-am fost eu atent. Acum am circulat și pe timp de noapte nu aveam cum să le văd, dar când am venit din România în Polonia n-am văzut niciuna. Cred că am lovit un liliac. Dacă o să văd o căprioară, sau mai multe chiar, o să vă anunț și pe voi. Dar e ciudat că deja ar fi trebuit să văd multe și n-am văzut niciuna. S-au dus în țările calde, în țările reci, că pe timp de iarnă vedeam o grămadă de căprioare și în primăvară. Hai să vedem acum, după ce se mai luminează un pic afară și ajung în zona asta aproape de granița cu Barvinec, granița dintre Polonia și Slovacia. Nu mai am mult și ajung la graniță. Să văd că prin zona asta ar trebui să fie, că dealuri, e zona unde vedeam multe căprioare. V-am zis că în parcarea asta întotdeauna este o dubă din asta de control, chiar și acum este. Și e ora 3 și 48 de minute dimineața. Nu-i dată să nu fie acolo o dubă de control, foarte rar. În 95% din cazuri când am trecut pe aici a fost o dubiță de control acolo, sau vamă, sau polițiști, sau ceva. E bine că am trecut și de parcarea aia fără să mă oprească sau ceva. Cred că erau opriți băieții ăștia de pe partea dreaptă, 2 camioane. Ușa era deschisă la dubița lor și asta înseamnă că lucrează băieții, că opresc mașini la control. Am trecut de Ducla, mai am un pic și ajung la Barvinec, la graniță. Câți kilometri mai am până acolo? 13 kilometri. Și ajungem în Slovacia. Am 2 ore și 9 minute conduse și mi-am dat seama că n-are rost să conduc cât pot acum, câte ore am de condus, din 2 motive, pentru că aș avea de pierdut. Aseară m-am gândit prima dată că o să conduc 9 sau 10 ore până aproape de satul mare, undeva prin Ungaria. Trebuie să mă opresc să fac o pauză de 9 ore, după care conduc restul cât mi-a mai rămas, nu știu, o oră, 2 să zicem aproximativ. Dar acum mi-am dat seama că n-aș avea nimic de câștigat să conduc așa și acum am 2 ore și 10 minute conduse. Când mă apropiu de 4 ore jumate, mă opresc la pauza de 9 ore din 2 motive. Primul motiv, dacă m-aș duce acum până în 4 ore jumate și aș face după aia o pauză de 45 de minute, mi-ar mai rămânea de condus vreo 2 ore și ceva din timpul de condus, din 10 ore. Asta ar însemna că după alea 2 ore și ceva mai trebuie să fac o pauză de 9 ore. Deci aș face și o pauză de 45 și o pauză de 9 ore.
dacă o să mă opresc acum după ce am condus 4 ore și ceva, 4 ore jumate, fac o pauză de 9 ore și după aia conduc restul ce mi-a mai rămas, cred că într-un program de 4 ore și 30 de minute de condus. Deci a scăpat de pauza aia de 45 care nu și are rostul acum de data asta. Mai bine mă opresc și fac din prima pauză de 9 ore. Când pornesc la drum, cam atâta mai îmi rămâne, aproximativ o 4 ore de condus, le conduc dintr-un foc și ajung în satul mare. Cel puțin așa cred că o să mă încadrez acum. În al doilea rând, dacă mă opresc la pauza de 9 ore acum, mă pun și eu liniștit la somn. O să fie ora 7 aproximativ aici, când o să mă opresc la pauză. Mă pun și eu să dorm așa cât încă e răcoare afară și nu e foarte cald și pot și eu să mă odihnesc câteva ore bune. După aia să face căldură afară, să încinge aici în cabină și o să fie mai nașpa de odihnă. Când mă opresc acum peste 2 ore, mă opresc la pauză de 9 ore. O să fiu prin Slovacia, cred că aproape de Costice, pe acolo pe undeva, mă gândesc că ajung până la parcarea aia. De că mă uit acum pe GPS să vedem până la parcarea aia cam cât ar fi. 2 ore și 3 minute, la fix ajung până la parcarea aia mare la care m-am gândit eu. Super, super, și de acolo știu sigur că ajung într-un program până în satul mare. N-am înțeles ce-au făcut ăia acolo, m-am uitat în oglindă după ei, a fost un accident, s-a lovit, unul s-a urcat pe mașină. Foarte dubioasă faza. Erau 3 oameni acolo între mașini, unul pe mașină. Sunt curios să văd și eu imaginile. Ăsta e planul din mare. Nu mai filmez granița asta de la Barkbine, că n-aveți ce să vedeți. Ați tot văzut-o, peisajul e frumos pe aici, cred că se vede și acum. Se luminează afară, conduc cât mai am de condus, după care ne oprim la pauză. Am ajuns în orașul Presov și trebuia să iau undeva la dreapta, la intrarea în oraș, ca să mă duc pe drumul ăla obișnuit. Și era restricție de circulație pe acolo, nu știu, să lucrează ceva la ieșirea aia pe unde trebuia să o iau eu. Și apoi m-am pierdut prin oraș, prin Presov. La un moment dat am pierdut indicatoarele alea temporare. În spatele meu un bătrân din Maramureș vine și el după mine și apoi n-am fost atent la drum exact. Acum suntem aici la nodul ăsta rutier, că după aia mi-am dat seama și am venit tot drept înainte. Pe aici am circulat o dată sau de 2 ori când am venit prima dată pe traseul ăsta, știți? După Revelion, că de obicei umblam pe partea aia altă, nu prin Presov, pe la Vranov. Așa că trebuie să fiu atent aici să nu mai greșesc și să o iau pe drumul cel bun. Aici e un nod rutier foarte mare, măcar vă arăt și nodul ăsta rutier. Mă simt ca ultimul prost că m-am pierdut pe acolo. Și nu o luăm aici spre Zilina, o luăm pe aici spre D1, autostrada. Așa, acum mai bine. Hai să văd ce zice bătrânul, că am dat stația un pic mai încet. Acum suntem bine, colegul. Și aici trebuie să o luăm prima la dreapta. Și acum arată că ieșim din Presov și că urcăm pe autostradă. Perfect. Că ne-am învârtit o tură și în sensul ăsta giratoriu aici. Mi-au stricat tot somnul. Situația asta. Nu știu cum am pierdut acolo. Acum da, suntem pe drumul cel bun. Da, colegul, un pic mai greu, dar am trecut și de faza asta. Dar nu știu, a fost tare ciudat indicatoarele alea de temporare acolo unde o deviat. Că după aia nu mai scris pe engleză sau așa, știi? Scria numai în, nu știu, slovacă sau nu știu ce limbă scria acolo și n-am mai înțeles exact pe unde trebuie să o iau. Arăta undeva la stânga, dar mi s-a părut tare îngust pe acolo.
n-am fost 100% sigur, așa că mai degrabă am venit drept înainte. Ascultați acolo desenat ceva, dar dacă nici nu știi limba lor să înțelegi. Da, exact asta mă gândeam și eu acum, că nu au scris în engleză sau ceva, sau nu scria că tranzit, măcar să știi că e pentru camioane sau ceva, știi? Apoi noroc că mi-am adus aminte de traseul ăsta, că am venit drept înainte și mi-am adus aminte exact unde mă aflu. Ia ce fain e tunelul ăsta, mi-aduc aminte de el. Cu ocazia asta, vedeți, și tunelul are 2, nu știu câți kilometri, acum mai avem 1,8. E frumos pe aici. Prin tunel, trecem prin munți. Și măcar ați văzut și voi nodul ăla rutier. Deși când m-am băgat pe acolo, pe străduțele alea micuțe, am zis, bă, stai că nu e în regulă, frate. Și apoi noroc că a fost o intersecție și am putut să mă întorc. Colegul din spatele meu s-a întors și el. Și am scăpat și de situația asta. Dar a fost ciudat pentru că au fost balize din alea de direcționat drumul cu lucrări. Dar o mașină mică s-a dus după ele, știi? Acum eu cu camionul m-am gândit să mă bag, să nu mă bag, n-am știut exact care-i treaba. Și apoi m-am dus tot înainte, după drumul pe care îl cunoșteam. Și apoi tranzitul ăla, nu știu, era tare ciudat. Am plasat indicatoarele alea, nu le-am înțeles sincer și asta este. Am mers tot înainte și am venit pe drumul ăsta pe care îl știu. Deși GPS-ul mi-a arătat să virez la stânga și să trec prin tot orașul Presov. Dar mai bine am venit pe aici tot drept pe scurtătură și apoi am urcat pe autostradă. No, să mai întâmplă și situații din astea. Stare nașpa momentele astea, am mai pățit de câteva ori când eram la Bing. Eram aproape câțiva kilometri să ajung la firmă, la destinație. Și apoi după aia dintr-o dată, frate, erau ceva lucrări sau ceva chestii de genul, devieri de traseu. Bă, frate, și de nu te îmbârliga și nu mai aveai cum să ajungi acolo unde vrei tu să ajungi, te duceai pe toate dealurile, pe toate câmpurile. Ceva foarte nașpa. O ieșire numai, știi? Să-ți strica tot traseul. Și apoi te învârteai prin toate satele, roată, până găseai o ieșire să ajungi unde trebuie să ajungi. No, mai am câțiva kilometri. Câți kilometri mai am până la parcarea aia unde vreau să mă opresc? 40 de kilometri, jumătate de oră mi-arată. E bine, e foarte bine. La parcarea aia mă opresc și știu că de la parcarea aia ajung până în satul mare. Suntem pe drumul cel bun. Gata, acum ajung aici la parcare unde facem pauza de 9 ore. Încă suntem tot în Slovacia, granița cu Ungaria cred că e la vreo 5 minute maxim de aici, de unde ne oprim noi. Imediat o să ajungem acolo. Deci, de fapt, pot să vă și zic exact. 24 de kilometri, 21 de minute. Am zis 5 minute, am exagerat un pic. Aici e parcarea, mă opresc, fac pauză liniștit 9 ore. Sper să dorm cât mai mult, măcar vreo 4-5 ore de a dormi ar fi super. După care o să mă pun să mănânc ceva mai târziu, o să editez vlogul care o să-l postez mâine. Acum în timp real, nu în timp ce vedeți voi videoclipul. Și uite așa o să-mi treacă mie pauza de 9 ore. Să vedem pe unde avem un loc de parcare. Dar la ora asta 100% găsim. Nu se pune problema să nu găsim. Oamenii încă nu s-au trezit, nu au pornit la lucru. Eu sătul de atâta lucru. Cred că aici pe partea stângă mă opresc, că nu vreau să am vecini stânga-dreapta, de aia nu mă bag aici pe locurile astea din mijloc. Pentru că acum cum e cald, toată lumea stă cu geamurile deschise și apoi unul ascultă muzică, unul stă pe TikTok, unul vorbește cu soția pe cameră și îi gălăgie dacă vrei să te odihnești, știi? Așa că cel mai ok mi-e aici. Este o rulotă în parcare. Parcă acum de când știu că am dubița, nici nu mă mai uit chiar așa după rulote. O să am eu dubița mea. Mi s-a aprins și timpul că mai am câteva minute și trebuie să fac pauză. Hai să vă arăt, deși v-am mai arătat. Am 4 ore și 17 minute conduse și la 4 ore și 15 minute te atenționează timpul că urmează să faci o pauză de 45. Și trebuie să dau ok pe tahograf să dispară.
Așa arată și pe tahograf. Am 4 ore și 15. Asta mi-a apărut atunci când am avut 4 ore și 15, acum am 4 ore și 17. Trebuie să dau OK și dispare. E ora 6:57 în România și dacă tot îs aici, apăs pe OK. Intrări șofer 1, țară finală, Slovacia. OK și mi-am închis programul, începe pauza. Am așteptat acum să ajung la pauză, la parcare. Da, e ok, chiar am venit bine toată noaptea, au trecut noaptea repede și acum mă pot pune liniștit la odihnă. Mi-e un pic foame, dar cred că mai bine să mănânc abia când mă trezesc, nu acum. No, nu mai pierd timpul că imediat a fi soarele sus pe cer și abate pe cabină, acum e în spatele nostru, aia e bine și pot să dorm sau cel puțin sper că o dormi cât mai bine. De aici mai am 283 de kilometri până în satul mare, mi-arată ca timp 4 ore și 40 de minute, dar aici imediat se reduce un pic că devierea aia de traseu care apare pe GPS, nu știu de ce, și mai scade un pic așa pe autostradă la kilometri ăștia. O să vedeți că ajung într-un program de aici până în satul mare la garaj. Ne vedem mai târziu când pornim la lucru. Gata pauza mea, am stat 9 ore și 4 minute, acum am mai stat 5 minute pe ciocănele. Foarte repede o trecut, trebuie să-mi pun și GPS-ul. Ce frige aici plasticul ăsta. Na, hai că se pune el așa pe drum, nu-i problemă, oricum trebuie să o iau încolo în față, cum vedeți și voi autostrada. Foarte, foarte repede o trecut pauza, uite un motociclist. Ce face ea ca pic aminte. Acum o luăm tot înainte pe banda asta pe care suntem, urcăm pe autostradă, mai avem 4 ore și 47 de minute, 292 de kilometri, dar eu zic că o să scadă așa timpul încât să ajungem într-un program de 4 ore jumate de condus. Am mai condus așa de aici și mi-a ajuns timpul, așa că eu cred că o să ajungă și de data asta. M-am pus, am dormit vreo 4 ore jumate, 5, cam așa. Când am ajuns, m-am trezit o singură dată, dar după aia am văzut că am dormit la 3 ore, m-am mai pus și am mai dormit un pic, după aia s-a făcut cald tare aici și n-am mai putut dormi, m-am trezit, m-am pus, am mâncat, m-am pus, am editat vlogul care o să fie postat duminică, vlogul înainte de vlogul ăsta și gata, chiar acum după ce am terminat de editat, am radat videoclipul și a trecut, uite așa timpul, chiar nu m-am plictisit deloc. Mi se pare că am făcut o pauză de 45 de minute. Dar e bine că a trecut așa repejor. Nu am stat prea mult să pierd timpul aiurea. De fapt n-am pierdut deloc timp aiurea, că am dormit, am mâncat, am meditat. Trebuie să-mi pun ochelarii de soare, că bate soarele ăsta de numai. Ia, floarea soarelui aici era înflorită, ați văzut? Pe partea dreaptă și pe stânga arată floarea soarelui. No, imediat ajung în Ungaria. Și apoi acum mă duc pe autostradă până aproape de Matei-Salcu, acolo în Ungaria. Din 273 de kilometri cât am acum, o să mă duc pe autostradă aproximativ 220, ceva de genul, plus minus. Într-o 1000 de metri ajungem aici la cântarul ăsta unguresc, am trecut și vama din Slovacia în Ungaria și acum ajungem aici la cântar. Am 46 de minute conduse de când am făcut pauza și mai am 3 ore și 29 de minute de condus până acasă în satul mare. Hai să vedem aici, aici ceva control pe lângă cântar sau doar cântarul. Nu cred că e nimic, nu văd nicio mișcare. Aici ziceam că foarte frumos se vedea rapița în primăvară, aici pe unde e terenul ăsta uscat era numai rapiță și așa de fain era tot galben. Acum se vede acolo un pic de galben floarea soarelui, la fel și aici. Mai este și mălai în partea aia din spate. E frumos și acum, dar când era rapița era și mai frumos. Să vedem ce ne zice aici la cântar. Când am venit încoace erau 3 camioane, 2 camioane în fața mea și eu, al 3-lea. Pe primul camion l-o băgat la cântar, următoarele 2 ne-au arătat să mergem tot înainte. Să vedem ce ne rezervă de data asta. Nu știu de ce au pus astea pe aici, pe jos, pe stânga, dar nu mi se pare că o lucra ceva dacă le-au pus acolo. Un singur camion este în toată parcarea asta. Ba, 2. Mi-au arătat autostrada să mă duc înainte și îi dăm bătaie mai departe.
Mă relaxez, conduc așa frumos și trece fain. O trecut bine și noaptea, o trecut foarte repede, la fel și pauza de 9 ore, chiar o trecut grozav. Când am făcut live pe YouTube, mai mulți oameni m-au întrebat de ce nu pun ceva link-uri pentru donații, pentru Revolut sau ceva de genul în descrierea videoclipurilor. Așa că începând de acum 2 videoclipuri, am pus contul meu de Revolut în descriere. Dacă sunteți careva dintre voi și vreți să susțineți proiectul ăsta de YouTube cu vloguri de la camion, cu vloguri de la camper, cu tot ce ține acolo de YouTube-ul meu, dacă vrei să faci o donație, ești binevenit și îți mulțumesc din suflet. Dacă nu, îți mulțumesc că ești alături de mine, dar am zis să pomenesc asta în videoclip ca să știți că de acum încolo voi pune contul meu de Revolut acolo în descriere. Dacă cineva dorește să o facă din suflet, o face cu drag, dacă nu, nu. Nu e nicio problemă, nu bag mâna în buzunar la nimeni. Dar am zis să fac precizarea asta. Mulțumesc oricum că sunteți aici și vă uitați la videoclip și asta e cel mai important. Afară sunt 37 de grade și a fost destul de cald și la pauză, dar e bine că aici în camion merge clima și se simte fain așa să stai în cabină în timp ce conduci. Când te oprești și mai oprești motorul, e un pic mai nașpa. Dar și când te oprești, dacă vrei să faci pauză și chiar dacă ai stat cu camionul pornit, apoi te scutură camionul, face gălăgie, nici așa nu te odihnești, nici nu știi cum e mai bine pe timp de vară. Climă de staționare. Mă duc încolo spre Miscolț și apoi o iau spre Satul Mare. Ajungem la granița cu România, la Vama Petea. Hai să vedem care e situația aici. Totul decurs perfect până în momentul ăsta. Am 3 ore și 20 de minute conduse, mai fac 10 minute până la garaj, 3 ore și 30 de minute de acolo din parcarea aia și mi-a arătat 4 ore și 40 de minute, am impresia, când am fost la pauză acolo, nu? Dacă bine mi-aduc aminte. S-a redus bine, timpul s-a circulat relativ ok, aici în Vamă văd că nu e niciun control, nimica. Ne băgăm pe la cântarul unguresc, cântarul românesc, garaj. Și mă duc acasă, o să fie weekend, că a zis sâmbătă seara deja. Cât e ora? 7:30. Nu știu exact care e programul meu pe săptămâna viitoare, încă nu mi-a zis șeful. O să vedem mâine ce se întâmplă, poate chiar mâine seară mă duc spre București, poate abia luni în București sau în Polonia, nici nu știu exact, dar rămâne de văzut. Nu-i problemă, orice direcție mergem. Aici avem roșu la cântar. Cum a venit domnul acolo la butoane. Da, verde. Ne încadrăm așa să fie bine și pe stânga și pe dreapta. Și cu viteză mică aici pe cântar. Vreau să mă uit câte kilograme avem. ...22 de tone și 20 de kilograme. Nici nu avem multă greutate. Mă așteptam să fie mai grea marfa asta. V-a fost dor să trecem prin Vama Petea, să vedeți așa sensul ăsta de intrare în România. Nu e cea mai frumoasă vamă, nu e nimic special de altfel. Aici e o parcare de tiruri. Aici să controlau pașapoartele mai de mult. Ce bine că putem circula așa lejer pe aici, să nu mai stăm la coza aiurea. Mai sunt când și când controle din astea așa inopinante. Poliția de frontieră vă dorește călătorii plăcute în spațiul Schengen. Mulțumim frumos, poliția de frontieră. Foarte frumos din partea ta, nu mă așteptam. Hai că mă bag și pe la cântarul ăsta. Pe dig nu e niciun control, nu e nicio mișcare pe aici. Cred că puteam să mă duc și pe lângă. Dar nici nu mă costă nimica. S-a schimbat pe aici situația, că nu era stop aici, era semafor aici în partea asta la altă. S-a schimbat, mă, cântarul ăsta. Uite, avem și aici semafor roșu. Și bine ați venit în România. Gata, am ajuns acasă. Mai am 5 km până la garaj, parcând camionul, mă duc acasă și după aia o să văd ce se întâmplă. Dacă tot am ajuns aici, nu mai are rost să filmez garajul, că l-ați tot văzut. O să închei videoclipul aici, am ajuns cu bine acasă, asta e important. M-am încadrat în programul ăsta de 4 ore jumate ce l-am mai avut de condus astăzi. M-am încadrat așa destul de bine, o mers treaba, o încărcat destul de bine și aseară la
mașini de spălat acolo. Acum v-am zis, încă nu știu exact care e programul meu pe săptămâna viitoare, dacă mă duc în Polonia, dacă mă duc în București, dacă mă duc cu camionul negru sau cu camionul ăsta alb. Rămâne de văzut. Mulțumesc dacă te-ai uitat la videoclipul ăsta, nu uitați să te abonezi, lasă un mesaj, nu uitați că avem mesajul săptămânii care o să apară în vlogul următor, în săptămâna următoare de fapt. Așa că lasă un mesaj drăguț și ne vedem data viitoare. Mulțumesc că te-ai uitat, fii prun bun!